Și Duhul ca un porumbel pogorându-se peste dânsul. Și glas din ceruri s-a auzit zicând, Tu ești Fiul meu cel iubit, întru care am binevoit. Mărire! Pace Domnului să ne rugăm. Pentru pacea de sus și pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm. Pentru pacea toată lumea, pentru bunăstarea sfintelor lui Dumnezeu biserici și pentru unirea tuturor, Domnului să ne rugăm. Pentru preasfințitul părintele nostru Ambrozie, episcopul Giurgiului, și pentru toți frații noștri cei întru Hristos, Domnului să ne rugăm. Pentru binecredinciosul popor român de pretutindeni, pentru cârmuitorii țării noastre, pentru mai mari orașelor și ai satelor, și pentru oastea cea iubitoare de Hristos, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru cei ce călătoresc pe uscat, pe ape și prin aer, pentru cei bolnavi, pentru cei ce se ostenesc, pentru cei robiți, și pentru mântuirea lor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să se sfințească apa aceasta cu puterea, cu lucrarea și cu venirea Sfântului Duh, pentru ca să se pogoare peste apa aceasta lucrarea cea curățitoare a treimii cele mai presus de fire, Domnului să ne rugăm. Pentru ca să fie apa aceasta tămăduitoare sufletelor și trupurilor și izgonitoarea toată puterea cea potrivnică, pentru ca să dăruiască pe acesteia harul izbăvirii și binecuvântarea Iordanului, cu puterea, cu lucrarea și cu venirea Sfântului Duh Domnului să ne rugăm. Pentru ca să se zdrobească satana sub picioarele noastre și să se risipească tot sfatul viclean care se pornește asupra noastră, ca să ne scoată pe noi Domnul Dumnezeul nostru din toată vrăjmășia și ispita care ne stau împotrivă și să ne facă vrednici de bunătățile cele făgăduite, Domnului să ne rugăm. Pentru ca să ne luminăm noi cu luminarea cunoștinței și a dreptei credințe prin venirea Sfântului Duh, ca să trimită Domnul Dumnezeu binecuvântarea Iordanului și să sfințească apa aceasta, Domnului să ne rugăm. Treime mai presus de fire, prea bună, prea dumnezeiască, atot puternică, atot văzătoare, nevăzută, nepătrunsă, făcătoarea ființelor celor înțelegătoare și a firilor celor cuvântătoare. Bunătatea cea firească, lumina cea neapropiată, care luminezi pe tot omul care vine în lume, strălucește și într-un mine, nevrednicul
slujitorul tău, luminează-mi ochii minții mele, ca să îndrăznesc a lăuda binefacerea și purtarea ta de grijă cea nemăsurată. Fie bine primită rugăciunea ce se aduce de către noi pentru poporul ce stă înainte, să nu oprească păcatele mele venirea aici a Sfântului tău Duh, ci mă iartă ceea ce ești prea bună, ca să strig către tine fără de osândă și să grești și acum. Te slăvim pe tine, Stăpâne iubitorule de oameni, a tot ziitorule împărate, cel ce ești mai înainte de veci, te slăvim pe tine, ziditorule și făcătorule a toate, te slăvim pe tine, Fiule al lui Dumnezeu, unul născut, cel ce ești fără de mamă și fără de mamă din tată. Că la praznicul care a trecut prunc te-am văzut, iar la acesta de acum, desăvârșit te vedem pe tine, cel ce te-a arătat desăvârșit Dumnezeul nostru din cel desăvârșit. Că astăzi ne-a susținut nouă tuturor vreme de praznic și ceata sfinților cu noi se adună și îngerii cu oamenii împreună prăznuiesc. Astăzi harul Sfântului Duh în chip de porumbel peste ape se pogoară. Astăzi soarele cel neapus a răsărit și lumea cu lumina Domnului se luminează. Și sfințește toate, și sfințește și apa aceasta. Amin. Însuți dar, împărate iubitorule de oameni, vino și acum cu pogorârea Sfântului tău Duh, care sfințește toate și sfințește apa aceasta. Amin. Însuți, Doamne, iubitorule Doamne împărate, vină și acum prin pogorârea Sfântului tău Duh, care sfințește toate și sfințește apa aceasta. Amin. Și dă-i harul izbăvirii, binecuvântarea Iordanului, fă pe dânsa izvor de nestricăciune, dar de sfințenie, dezlegare de păcate, vindecare de boli, diavolilor, pieire, îndepărtare puterilor celor potrivnice, plină de putere îngerească, ca toți cei care se vor stropi și vor gusta din trânsa să aibă, să o aibă spre curățirea sufletelor și a trupurilor, spre vindecarea patimilor, spre sfințirea caselor, spre tot folosul cel de trebuință, căci Tu ești Dumnezeul nostru, Cel ce ai înnoit prin apă și prin Duh firea noastră cea învechită de păcat. Tu ești Dumnezeul nostru care pe vremea lui Noe cu apă ai înnecat păcatul. Tu ești Dumnezeul nostru care prin mare și prin Moise ai liberat neamul evreiesc din robia lui Faraon. Tu ești Dumnezeul nostru care ai desficat piatra în pustiu și au curs ape și râurile s-au umplut de apă și pe poporul tău cel însetat l-ai adăpat. De 8 zile, de astăzi înainte pe nemâncate, înainte de anafora binecuvântată. Vă dorim ca anul acesta, anul milei Domnului, să fie un an plin de binecuvântare pentru fiecare dintre dumneavoastră, pentru toți casnicii dumneavoastră, pentru rude, ca și pentru prieteni. Să trăiți într-un mult și fericiți ani. Veți lua aghiazma care s-a îmbuteliat încă de ieri, pentru că ieri s-a făcut la catedrală rânduiala sfințirii apei celei mari, în sticluțe frumos îmbuteliate. Părintele Teodor a rânduit de altfel pe cei care vor împărți aghiazma. Noi vom merge în procesiune la Dunăre ca și anii trecuți, ca acolo, după rânduială, să aruncăm crucea în apele Dunării, să vedem cine va fi norocosul și de anul acesta, care va aduce binecuvântarea peste orașul nostru, peste
toate orașele și satele și peste județul nostru. Să fiți sănătoși și la mulți și fericiți ani. Doamne ajută! Ne botezându-te tu, Doamne.
ne rugăm pentru ca să se păzească spânăcașul acesta, orașul acesta, țara aceasta și toate orașele și satele de ciumă, de foamete, de cutremur, de potop, de foc, de sabie, de venire altor neamuri asupra noastră și de războiul cel dintre noi. Pentru ca milostiv, plin și lesne, iertător să fie nou bunul și iubitorul de oameni, Dumnezeul nostru, să îndepărteze și să împrăștie toată mustrarea Lui cea dreaptă, care este asupra noastră, și să ne miluiască pe noi. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Și v-a mers bine de anul trecut? Foarte bine, dar anul trecut nu a luat-o celălalt. Ce v-a îndemnat să săriți? Mereu mi-a plăcut să fiu în centru atenției. V-ați mai antrenat în apa așa rece? Da, eu mai lucrez și ca scafandru. Cum e apa? Cum a fost? Cum a fost? Păi, rece, dar nu prea a fost corect, ca dat-o prea lângă. Da. N-a fost corect? Păi n-a fost, saltul la un metru de Elsner. Era normal să o prinde el sau pop. Trebuie să le aruncăm pe preot aici. Cum, rece a fost, da, rece? Da, da. Bun, sănătocesc, să fiu mai sănătos. E prima dată? Să zice, pentru prima oră, da. E pentru prima oră care am sărit și... Mi-a făcut plăcere că n-am fost singurul care am sărit. Și m-am bucurat că au mai fost băieți. Da, dacă nu vă supărați că vă întrebuiți, ați ce vârstă aveți? Pentru că păreți cel mai vârstă, cel mai copt, da, aminte, dintre toate. 38 de ani. Mulți înainte. Vă mulțumesc, doamne. Hai, ia și pe celălalt! Ia și pe celălalt! Care este premiul pe care l-ați câștigat? Nu știu, de la Patriarhie, un vin foarte bun și cred că vreo... Puneți și înapoi așa la de lei. Problema este că... A fost frumos. Și nu este chiar geră. N-a fost gerul vă bodezi. Nu, nu. Oricum e... A fost frumos. Foarte frumos. Nu mai ieși aici, că mă rog că nu hai, voi, Carlos. Fiți sănătoși. Hai, Carlos, sunt plăcem cu toată. Hai, mă, dai, mă, să-mi cali pe aia. Hai, târ, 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 târ. Măi, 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 trăpașa, ia uite-o. Ia uite-o pe trăpașa. Tu, Doamne, închinarea trimisă a arătat. Să-mi dai o sticluță, să-i dau, Doamne. La mulți ani vă dăm o sticluță. Și pentru dumneavoastră, un an bun. Maica Domnului să vă ajute. Faceți emisiuni frumoase, da, întotdeauna. La mulți ani.